Bă, copaci, curând. Joc pe survival nou. Uite că s-a dat ăștia. Mamă, bă, eu zic că ăsta. Bă, tu ești prost? Jucăm Minecraft. Fuck, ce căcat? Gata, și-a revenit. Uite, parcă alin pe asta așa ales-o. Hai mă, taci mă, stai, vezi că se filmează. Deja e 2 minute. Uite, bă, dar nu-mi place, frate, mă vreau să continuu într-o bublă. Nu vreau. Stă pe alta veche. De ce-ți... Uite, ia uite, uite bec. Este, bă, uite, pe survival și eu joc cu Game Mode 1. Ați văzut cum se cheamă, Game Mode 1. My God, cum ai făcut? Pe survival am făcut, ai freșat direct pe voi. Da. Bă, dar sper să audă mai tare, nu că nu ai fost votul niciodată pe asta. Tu ai făcut ăla cu niște capuri. No. Nu e așa? Nu, aia mi s-a stricat de mult, bă. Ia ok, da. Am crezut că aici dacă dau pe Dead Time se dă. Am armură. Dar nu mai târziu îmi faci și Ce? asta. Ce? Ce mai dau? Asta. Minecraft-ul meu, care nu știu. Unde? Pe laptop. Păi ai laptopul la tine? Da. Da, bă, ți-l fac. Mai Filmești și intrăm pe multiplayer, bă, că vreau să filmăm amândoi, că acum e în direct, se filmează. Da. sunt mine bani. Apropo, și cei care nu sunt mădeni sunt gratuiti. Bă, vorbește și tu mai tare, vino aici, că nu s-aude oricum tare, vreau să văd face cum să o zi. Bă, dar super șmecheră cum te-ai făcut-o. Adică e șmecheră. Da, să nu bagi, bă, ceva urât pe acolo. Nu băga pe tabletă, mai am muncit, da, am muncit, deci mi-am făcut full iron, ia uite. da, mai știi cum mi-am făcut eu? Full diamond, Da, mi-am nu făcut full. iron. Da, și m-am încurcat. Diamond. Nu că l-ai dat, și dai. Nu, că e pe știutor, bă. Este să aglas. Gata, da. Bă, tu știi că dacă pierd acum ăla nu mai ia? Știi ce casa mea? O să pierd tot. Da, normal, Andreea, că toți ținei de pe hack-uri. He. Filmezi 3 minute. Am și bani. Fă recomandare la aplicație. Da, dați-vă de pe magazin Play pentru tabletă sau telefon Maps for Minecraft. Băi, ești prost, am Nu pot să vă arăt. Nu, filmează-i că Și să aude, este mă? primul, e un ceva. Da, bă, să aude, bă! Vorbești cât mai tare. Da, este un ceva. Da, și e un mod. Da, și sunt tot felul de case super șmechere. Bag eu descriere, bag. Da, că pot să bag magazin, am uitat. Uite acum caut și Minecraft pentru tabletă. Da, puteți să arăt. Bă, bag tableta, laptop. Dacă am o poză arăt, dar na, nu stau. Da? E doar 10 minute să filmez, e 4 minute. Mai avem 4 deja. 10 și mai 6 minute. Nu știu cum o să se filmeze. Da. Nu să nu se aude. Nu, da, în primul rând nu știu nici cum. Da. Episod fără nume, așa e prima asta. Nu, ce să spun? Andreea. Minecraft Survival Games 4, 5, 6. Am și uitat ce episod e ăsta. Mi-am dat o spun la casă de degeaba. Cruce! Dumnezeu să-l ierte!
Stai că mi-au și-o. Punem aici. E vară și intră pe astea, da? O să fac, cred că o să fac samp, o să filmez samp. Oamenii ce să facă, să vă arăt Ender Portal, să deschiam cu jumătate de Ender Portal. S-a blocat. Gata, uite. Dați ceva video ăsta, cum vă spun. Uite, e deja în listă. Ai lege la tine? Nu. Cine mi l-a dat, mă, pe ăsta? Că-l bat așa. Sigur, site-uri buni de jocuri pe care puteți să vă luați mai, da? Bă, Slimeval îmi plăcea. Se numește mob.org. Uite, monștrii mei. Uite și pe ăla. Uite acolo. Care că gata? Intri pe ăla. Dar unde sunt bodyguards? Da, uite. Stai. Bă, e goa. Ce se întâmplă dacă îl lovești după tine? Nu. Fac. Se face mob.org. Pentacol. Mob.org. Acum. Mamă, vechi. Știu. Hai să o bă, mai știi până unde a găsit lumea noi pe ăsta? Da, s-auzea la cu... Da, sau ceva gen... Da! Ce pot ăla, mă? Oh, mă, că... Dă să pica în foc. Da, zicea pleacă. Da, și ăsta se cheamă Mansu. Ce să merge totuși pe ăla? O să repede, băi, 7 minute, mai avem și noi câteva minute să cer să bată. Ce e asta? Enderman, eu ce mică e. Haide, o minute, bă, dar vine, n-ai fi proști de tot, hai să batem dragonul. Să ne luăm. Dacă nu pot să-ți bă pe... Sunt pe creativ. Să batem ăsta. Da, nu mai știu să cadă. Te dai cu bulgărul de zăpadă în dragon. Uite-l ai. Să spui, ești... Du-te la chestia aia strălucitoare. Da. Nu bine și cum atâta padra, mămule. Da, și am încercat și nu pot să-i dau una. Cam atât. Și pa. Pa.